Eu sunt Bibi și vreau să fac un anunț scurt. Vreau să vă spun că dacă vreți să apăreți, îmi dau note la abonați partea a doua. Trebuie doar să îmi lăsați codul vostru în comentarii, iar eu voi scrie codurile pe o foaie și veți apărea în partea a doua. Deci doar scrieți codurile, să fie, nu știu, să zic 10 coduri măcar, adică din 100 și ceva de persoane care mă urmăresc să fie măcar 10-20 de coduri, să pot să vă dau notă și să-mi scrieți în comentarii dacă ați apărut un videoclip, adică dacă o să vă apăreți în acel videoclip cu dau notă la abonați partea a doua. Iar eu, da, și în acel videoclip cu dau note la abonați partea a doua puteți să-mi lăsați codurile, iar eu mă voi uita la ele și desigur că veți apărea în partea... Așa. Desigur că veți apărea și voi. Bun, deci văd că e serverul full aici. Da, atât vreau să vă spun, este foarte scurt. Dacă vreți să apăreți în videoclipul meu, trebuie doar să-mi dați, nu neapărat să-mi dați ad, doar dacă vreți, trebuie să scrieți în comentarii codul vostru. Da, vă uitați pe Avachin dacă nu-l știți și îl scrieți. Dacă îl știți, nu mai intrați pe Avachin, doar mi-l scrieți, iar eu voi lua în serios ceea ce scrieți, pardon, și veți apărea în videoclipul meu. Așa că eu mestecum acum. A fost un videoclip scurt. Sper că v-a plăcut și lăsați-mi codurile voastre. Poate să fie orice fel de cod, gen doar codurile voastre și să nu mințiți, vă rog frumos. Bun, și voiam să să vă mai spun dacă puteți să-i dați o inimă acestei fete. Este verișoara mea și este foarte drăguță. Are și aripi. Fața este făcută de mine. Părul e foarte drăguț, tot e foarte drăguț și da, aripile sunt... aripile, doamne, fața este făcută de mine. Dar spuneți care e mai drăguță? Eu? Bine că n-am aripi, știu. Sau ea... Greu să mișcă telefonul ăsta. Eu sau... ea. Bine că nu contează gen views-urile sau așa, adică, da, eu am 400 și ceva, ea are 101, parcă, și inimioarele. Asta este. Ok, deci eu am fost Bibi și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!